Dar tata ce a spus? Tata... Mai nu găsim un sport ca lumea, nu găsim... Da, da, a zis și chestia asta. Știi că tata, într-unul dintre BD-uri, zice, știu și jiu-jitsu. Când da, îl... și am auzit că tu de acolo te-ai fi inspirat? Nu. E legendă. E legendă, deja se creează legendă. Da, se creează și în jurul normalul taică-miu, știi? De acolo a plecat, Tudor, a auzit de la... Nu, nu. În schimb, știa că practic ceva era ca un hobby, mai ales la început a fost un hobby, numai că a fost la o competiție, dar nu i-a spus. Și am luat ulterior, am luat prima medalie din istoria României, medalia de bronz la Open Ungaria. Fără să știe? Fără să știe, nu i-am spus. Și la un moment dat eram într-un comentariu, am comentat ani de zile gale de sport la TV și partenerul de comentariu a spus: da, Tudor, cum ai câștigat și tu la Open Ungaria? Și imediat, deja am sunat telefonul direct, știi? Adică era tata, știi? Ce ai câștigat tu? Nu, dar măi, nu te duci acolo, că poate îți rupe o mână. Știi cum e? Orice vârstă ai, până și acum... Tot copilul părintelui rău. Da, rămâi tu rău. Și alu mama și alu tata, că mereu mama spune: măi, mamă, dar tu la pensiunea asta niciodată nu vorbești de mine. Păi da, mama, dar mă treabă numai de tata, înțelegi? Și cam asta. Da, uite, chiar, mama ce a zis? Mama mă susține, știi? Adică mă susține și tata, hai să ne înțelegem, știi? Da. Dar mama cum... Nu, dar atunci, în 2003, când clar m-a întrebat, erai un nebun și ea, frumos. Da, clar, da, m-a întrebat acum și ea. Da. Am mai văzut gale, da, am mai văzut... Acum sunt un nebun urât. Da. nebun bătrân. Acum am gale MMA, știm și noi ce înseamnă UFC-ul și așa. Da. Atunci te uitai... Știu că erau apăruse și prin niște reviste și mă uitam, zic, mă, e Tudor pe care îl știu, exact cum spui tu. Zic, s-a apucat de asta și jiu-jitsu brazilian, ce? Păi, a fost o iubită la un moment dat când ne-am întâlnit după vreo 4-5 ani și început să apară articole la TV, știri, nu știu ce, și spunea, dar tu la un moment dat scriei poezii, tu ai ajuns la bătăi. Ce s-a întâmplat, mă, cu tine? Să nu se înțeleagă că eu scriam poezii, asta chiar e o legendă. Așa, așa era receptat voi prin ceea ce ați făcut în ultimii 20 de ani, că vreo 20 de ani au sporturile astea așa, ați schimbat mult. Unde mă, te duci la bătaie? Da. E o percepție, să știi că e o percepție interesantă. O să vezi că noi suntem foarte puternici în zona de marketing și suntem foarte prezenți pe social media și avem campanii și plătite și așa mai departe și vedem ce caută oamenii pe motoarele de căutare. Și să știi că părinții caută foarte mult arte marțiale, karate, pentru că așa le denumesc în modul general, autoapărare și așa mai departe. Și părinții sunt foarte conectați la chestia asta, pentru că la un moment dat te gândești, bă, ce să fac pentru copilul meu? La ce extra activitate să-l duc pe lângă, nu știu, grădiniță sau școală? Și se gândesc, poate not, poate, nu știu, un alt sport. Și foarte mult se gândesc la artele marțiale. Și este un fenomen de amploare în România. Nu se știe foarte mult. Eu am o problemă cu sportul de performanță în România și sportul de performanță susținut de stat, indiferent de care este numărul de participare, și dăm foarte mulți bani la sporturi care nu sunt practicate în România și ne uităm la artele marțiale și să le credem că sunt pline, în general, copii, adulți care practică arte marțiale și fac un lucru foarte bun pentru viața lor în general. Voi aveți susținere de la stat? Nu. Nimic. Nu. Eu nu cred în general în susținerea de la stat, sincer spun. Cred că statul maxim ar trebui să ofere partea de logistică, adică acces la terenuri, bazine, patinoare, etc. Nu cred că ar trebui să dăm bani pentru performanță. Am rămas într-un sistem comunist în care era un război din ăsta, războiul rece, se dusese și în sport. România, de ce eram noi tari la sport? Noi n-ar trebui să fim tari la sport. Pentru că dacă ne uităm și corelăm număr de populație, numărul populației, nivelul de trai, nivel economic, noi n-ar trebui să fim. Ne plângem că de ce n-am luat medalii la Tokyo. Păi hai să ne uităm pe niște cifre concrete. Și cred că statul ar trebui să dea bani pe numărul de participare, nu pe performanțe. Cu cine încântă pe noi că se ia medalie la canotaj? Am luat o medalie de aur la Tokyo 2020. Nu știe nimeni nici cum îi cheamă, nici nu o să meargă la canotaj să facă canotaj, nici nu o să se uite la canotaj. Ne mândrim cumva așa atunci, o săptămână, am luat și noi un aur sau o medalie la canotaj și dăm foarte mulți bani într-un sport care este practicat de foarte puțini oameni. Adică noi nici avem acces la lacuri, la râuri, la unde se practică. Nici nu se practică, cred că, pe râuri. Cred că numai pe lacuri se practică acest canotaj. Deci să spui că la masă, adică la sport practicat de masă. Păi tu ca stat ce te interesează? Când zici, vorbești de sport, vorbești de sănătatea populației, nu de medalii nu și știu de ce, trofei. De medalii, nu știu ce.
Și noi ar trebui să dăm ca să avem o populație sănătoasă, să avem participare în sport. Dacă noi ne-am întâlnit oamenii de aici și am creat un bloc, un cartier, și am zice, băi, să strâng niște fonduri, la ce le dăm? Păi toată lumea dimineața merge și joacă fotbal, sau toată lumea vine și, nu știu, aleargă. Nu, domnule, hai să le dăm la ăia doi de la etajul 10, care sunt campioni la aeromodelism. Care-i sensul? Păi, dar noi toți vrem să alergăm, să... hai să ne facem o pisă de atletism, să alergăm, că toți alergăm. Nu, vrem să-i dăm, să le dăm o lor, acolo să ne mândrim cu aia și ne batem cu pumnul în piept. Ok, care e relevanța? Înțeleg sport profesionist, un sport care aduce bani. Dar el trebuie să fie în zona privată, lasă-l în zona privată, noi suntem complet în zona privată și omul trebuie să vină și să voteze cu banii. Trebuie să plătească. Vrea serviciul acela, vrea produsul respectiv, trebuie să plătească. Nu trebuie să vină statul să ne spună ce avem noi nevoie. Păi vă dăm, avem buget de 4 milioane, 5 milioane la federația nu știu care, că nu mai dau nume. Da, și trebuie să luați premii. Dacă nu... Trebuie să luați... Adică, ce facem? Da, e o mare problemă. Vine lumea? Vine, la sală? Vine lumea. Există limită de vârstă? Și într-o parte în și jos, într-alta? Da, în jos, da, în sus nu. În sus nu. În jos, da. Am avut o grupă de 3-5 ani. A fost pe bune? Da, am avut o grupă de 3-5 ani. Și nu plâng după mami, după... Nu. Lăsăm părinții în sală, Da. Se face partea în special de motricitate. Da, clar. Mai puțin zona de disciplină, pentru copiii înțeleg că trebuie să se alinieze, să strângă kimonou. Asta și așa mai departe. Asta e semn de interesant este pentru viața lor de zi cu zi. Este foarte important. Bun, când încep să-l modelezi? Pe la ce vârstă? Târziu. Dacă vorbim de zona de performanță. Deci lasă să se joace până la... Joaca se începe să se termine spre 5 ani. Introducem elemente, învățăm, de exemplu, căderile. Noi nu știm să cădem. De-aia ne rupem mâinile și picioarele, iarna în special, și sunt spitale de ortopedie pline, pentru că nu știm să cădem. Și e un lucru elementar care trebuie să fie introdus din... Domnul Codorean, iartă-mă, ne-a spus că operează până în iunie căzuți la schi. Până în iunie. Da, da. Și cu schi o problemă. Da. Noi nu avem o cultură a activității fizice, o cultură a sportului. Faptul că oamenii se accidentează la schi este pentru că de cele mai multe ori, în primul rând, nu se încălzesc. Da, pleacă de aici, ajung acolo, se dau tot jos. Tot anul nu fac niciun sport, picioarele lor nu sunt tonificate. Sunt supărat că au stat 6 ore pe drum. Am înțeles. Mai te dai și jos, mai faci o pauză, mai bea o bere și combini sportul cu alcoolul, de care nu se combine nicăieri în lumea asta, și își rup picioarele. Și ca să revin la copii, de pe la 5 ani începem să le introducem elementele tehnice, elementele de autoapărare și le ducem un pic și în zona sportivă. Copiii descoperă de mici ce înseamnă competiția, stresul competițional, faptul că trebuie să te pregătești, faptul că trebuie să muncești, rezultatele, faptul că tu trebuie să fii bucuros pentru munca pe care ai depus-o, nu pentru rezultat, și creăm un mediu în care ei se simt foarte bine și dacă reușim, teoria mea este că trebuie să-i ții în sală ca să obții la un dat performanțe cu ei. Și dacă reușim să-i ținem în sală și lor să le placă, să există această motivație interioară, nu că le dai nu știu ce medalii sau că statul îi premiază cu nu știu ce sume, poate reușim să facem și performanțe. Da. Ah, ce bine că te-ai prins. Stai, nu cumva să închizi înainte să te abonezi la canal și la notificări. Hai, dă și tu un click aici, jos. Mersi mult!